Eram copil când moșul a început să așterne pe foaia albe cu scris de peniță și toc aceste rânduri. Le cizelare le făcea și eram impresionat cât de multe pagini rupea adesea. Ne citea apoi și nouă și ne cerea părerea. Aveam între 7 și 10 ani. Apoi mă punea la treabă să desenez același ritual. Abia după multe încercări accepta desenul. Adesea ne spunea mie și fratelui Călin: voi o să publicați cartea Stânii. E datoria voastră și vremurile se vor schimba ca să puteți face asta. Da, așa s-a întâmplat acum, când am depășit vârsta lui, atunci când m-aș tenut aceste rânduri pe hârtie. Și vreau să încep prin a-i mulțumi doamnei Steluța Suciu Pestrea, pentru că a făcut o treabă extraordinară pe care în an și tata și eu am început-o, am încercat să o începem și n-am reușit. Ea a făcut, cum să spun, a încheiat un ritual, o să-l consider acum, al familiei mele. Și câteva povestioare acum legate de copilăria noastră cu moșul. Vremurile erau de așa natură încât bunicii mei au stat cu noi de mici. Dar a fost un noroc. Pentru că de mână cu moșul mergeam în parcul Submarin și ne povestea. Ne povestea despre viață, ne povestea despre lucrurile pe care trebuie să le știm și să le spunem, despre lucrurile pe care trebuie să le știm și să nu le spunem. Ne învăța să fim corecți și am rămas cu ideea asta. De câte ori promit ceva și nu reușesc să-mi dau seama că mi-e foarte greu să realizez, mă gândesc totdeauna la el. Trebuie să fac lucrul ăsta, pentru că așa era el. Acum, ca să mai și zâmbim puțin, sigur, acest prenume, aceste inițiale, NGV, Gologan, trebuie să știți că sunt o tradiție mocănească. Pentru că străbunicul său a fost Vasile, celebrul moș Vasile descris în cartea lui Moroianu. De fapt, moșul și cu Moroianu erau verde-i doina. Bunicul lor comun era Vasile Moroianu. Și ideea era ca să-și păstreze inițialele înaintașilor al bunicului și dacă cumva coincideau două, trebuia să pună și ca a treia. De asta a apărut și V-ul de la NG. Asta o știu de la moșul, de când eram copil și ne întrebam de ce are atâtea nume. Pe linie paternă, evident. Sigur, acum sunt și eu emoționat, vreau să spun mult mai multe lucruri, dar pot să vă mai spun câteva din lucrurile care nu apar în carte. Copil fiind, am realizat mai târziu, am știut ce despre ce vorbea, ca economist, moșul îmbrățișa teoria lui Keynes, John Keynes, a liberalismului controlat. Și mi-am adus aminte acum când stăteam jos, că în seara de Crăciun, dinaintea accidentului vascular pe care l-a avut în 85, a avut la masa de seară o discuție de o oră cu soția mea, care era economist, pe tema liberalismului lui Keynes. Și am rămas impresionat. Cum la vârsta aceea de 85 de ani, știa o depășea pe soția mea, că tot mai învățase teoria, sigur, mai puțin atunci când era perioada comunistă în care se învăța mai puțin despre liberalism, dar am rămas impresionat cât știe și cât a putut să acumuleze în viața lui de economist. Apoi povește genul în care se vedea că era legat de munte, de stână, de oi. Dacă se întâmpla să mergem cu mașina și vedeau niște oi, mi-a spus, uite oițele, dragile, de ori și vreo 300. Deci ăsta a fost moșul. Da. Îmi pare rău că am căutat să găsesc rândurile pe care le-am așternut atunci când am murit, care erau tot așa rânduri spuse în primul moment în amintirea unui om care a fost cel mai apropiat de copilul noastră.